Vă salutăm pe toți cei ce sunteți la această oră prezenți pe frecvența noastră și avem și invitați musafiri live. În primul rând o salut pe Ligia Dugulescu. Bun venit în studioul nostru, alături de musafirii tăi. Mulțumesc, bine te-am găsit. Ligia este cunoscută în mod special pentru proiectele sociale pe care le derulează la Casa Fraților Ionisim și nu doar, sunt multe proiecte sociale în care te-ai implicat. Și ai venit aici alături de o echipă frumoasă. Sunt puțini în studioul nostru, mai mulți sunt în sala alăturată. Serve the City este numele acestui proiect. Peste 1 milion de oameni au fost influențați, au avut parte de beneficiile acestui proiect. Slujește în comunitate, ar trebui tradus acest proiect. Dar haideți să introducem pe musafirii noștri, prietenii tăi, Ligia. Ei au mai fost odată în studio, cel puțin unul dintre musafiri a fost invitați. Haideți să-i prezentăm pe musafirii noștri. Primul ar trebui, cred că, coordonatorul acestui proiect, Carlton. Este președintele Serve the City International și conduce această echipă. Din 1999 a pornit misiunea în România în termenii aceștia și deja se bucură de un impact mare. Vom afla mai multe detalii despre echipa pe care o conduce și despre oamenii care sunt alături de ei. Darlene și Nathan sunt alături de el și îi puteți vedea chiar acum. Bun, Ligia, hai să îi ajutăm pe acești musafiri ai noștri să ne povestească puțin ce au făcut aceste zile în România, dar să începem puțin cu conceptul de Serve the City, de unde a pornit ideea și ce își propune de fapt acest concept. Yes, welcome to the radio station. We would like to ask you first about the concept of Serve the City and also if you would like to introduce your team members after that. Yes, thank you very much. It's lovely to be here in Timisoara. We were back here in October. I think we were on the same radio program. Mulțumim mult de invitație. E minunat să ne aflăm din nou în Timișoara. Cred că în octombrie am fost aici la un program de radio. And at that point we had the privilege to say that a team was coming. Și atunci vă spuneam că o echipă va veni în Timișoara. And now the team is here. Și acum echipa e aici. So I'm very happy to be here with my friends Darlene and Nathan from Virginia. Sunt foarte fericit să mă aflu astăzi aici cu prietenii mei din Virginia, Darlene și Nathan. And they're from a church called Peninsula Community Chapel. Ei sunt de la o biserică care se numește Capela Peninsulei. And this church has been supporting Serve the City since we started in 2005. Și ei au sprijinit lucrarea de la Serve the City de când am început noi din 2005. And they also have a Serve the City ministry in the peninsula, in the Newport News area. Și de asemenea, acolo în zona lor, în peninsulă, în Newport News, ei au o lucrare foarte frumoasă de Serve the City, de a sluji orașul. I live in Brussels, Belgium, which is where Serve the City started. Eu locuiesc în Bruxelles, în Belgia, unde a și început această misiune, Serve the City. And now we're active in 50 cities around the world. Și acum suntem activi în 50 de orașe în jurul lumii. Wow. Impacting many thousands, millions of Cu lives. impact în sute de mii și milioane de vieți. We have teams in Africa. Avem echipe în Africa, in Asia, în Asia, the Caribbean, în Caraibe, the US, Europe. în Statele Unite și în Europa. Sunteți prezenți și titlul spune Serve the City, e clar că e o idee de slujire și de implicare, dar aș vrea să ne dați exemplu ceva din lucrurile pe care le faceți în cele 50 de locații în care sunteți. The name is pretty much explanatory, Serve the City, so we understand that it's about serving, but we would like for you to tell us a little bit about what you do in all these cities where you are involved. Yes, I was at an event last night here in Timisoara. Aseară am participat la un eveniment aici în Timișoara. And I was introduced to a man who's a mayor. Și am fost prezentat unui om care este primar. And I said, "Oh, it's a privilege to speak to you." Și am zis, e un privilegiu să vorbesc cu tine. Because in Serve the City we always want to speak to the mayor. Pentru că noi la Serve the City întotdeauna vrem să vorbim cu primarul. And we want to ask, what do you see when you see your city? Și am vrut să te întrebăm ce vezi tu când îți vezi orașul. And if we could mobilize dozens or hundreds or thousands of volunteers, și dacă am putea mobiliza zeci sau sute sau mii de voluntari, ce ai vrea să facem în orașul tău? This particular mayor said pick up trash. Și primarul ăsta a zis să ridicăm gunoaiele. But for me, when the mayor says that's what you need to do, then that's what you need Dar to do. când mie un primar îmi spune că asta avem nevoie să facem, asta facem. But the big idea of Serve the City is that everybody can volunteer. Dar ideea mare din spatele acestei lucrări este că fiecare poate să fie un voluntar. That because we're made in the image of God, pentru că am fost creați în imaginea lui Dumnezeu, we have this compassion or concern on our hearts. Avem această compasiune și îngrijorare și dorință de a ajuta oamenii în nevoie.
In fact, I'm wearing a t-shirt right now with our values for Serve the City. Chiar acum eu port un tricou care are valorile noastre care le promovăm în Serve the City, umilitate, adică umilință, smerenie, compasiune, respect, curaj, dragoste și speranță. And now I've just learned some words in Romanian like courage and respect. Și acum am învățat și în românește cuvintele astea. Da, pentru cei care ne urmăriți live, chiar puteți vedea acest tricou. L-am remarcat de cum a intrat în studioul nostru. She observed your t-shirts when you walked in. Bun. Acest primar spunea, ridicăm gunoaiele. Evident, e supărător să ai un oraș plin de gunoaie și unora a pune mâna și a strânge gunoaiele e cel mai bun lucru de făcut. Dar cred că aș vrea să le furnizăm ascultătorilor noștri idei de voluntariat. În cele 50 de locații, în toată lumea, pe unde sunteți împrăștiați, care e topul lucrurilor pe care le-ați făcut pentru comunitățile de acolo? It is good to know that, you would even pick up trash if a mayor is asking you to. That's wonderful. But from all the places you serve in the world, what are some of the top areas you have been involved in, and many ideas of becoming a volunteer? It will be good to present here. Yeah, thank you. I would love to do that. Our secret sauce or our secret formula is about partnerships. Formula secretă a noastră sau sosul secret este despre parteneriate. So we would like to build the kind of partnerships in a city that nobody else maybe takes the time to build. Și noi vrem totdeauna să investim în a stabili niște parteneriate într-un oraș pe care poate nimeni nu ia timpul ca să le facă. So imagine that sometimes the government wants to do something, so we could volunteer with the government. Deci vă imaginați că uneori guvernul are nevoie de ajutor și atunci noi suntem parteneri și suntem voluntari pentru guvern. But also maybe churches. Dar poate pentru biserici. But not just the Orthodox Church, dar also nu the doar Baptist Church. Anumite denominațiuni, nu doar Biserica Ortodoxă sau Biserica Baptistă. Or the Catholic Church. Sau Biserica Catolică. Or what about the mosque? Și la moschee. Or what about business? Sau la locuri de business. Schools. Școli. And then we look around the city and we find who is already doing something good și and noi beautiful. când mergem într-un oraș ne uităm cine face deja ceva treabă bună în acel oraș. So here we think about the Dugulescu family. Aici ne gândim la familia Dugulescu. And the many years that they've invested in caring for people in need. Și mulți ani în care ei au investit ca familie în a purta de grijă oamenilor. So we don't arrive with the idea that we must do something new. Deci noi nu venim cu ideea că trebuie să facem noi ceva nou. We arrive with the idea that many good things are already happening. Ci că deja multe lucruri bune se întâmplă. But more people could be involved. Dar mai mulți oameni trebuie să fie implicați și ar putea fi implicați. So we're trying to create a citywide movement of kindness. Și atunci încercăm să aducem o mișcare pentru întregul oraș de bunătate. And we think this both pleases the Lord and invites people into his life and Și noi community. credem că lucrarea aceasta îi place Domnului și invită pe toți oamenii să participe în ea. Ideea ar fi un val de bunătate, fapte bune pe care să le facem. So a wave of kindness, good deeds to do. Noi știm că, așa ne spunea și Mântuitorul în pilda Samaritanului Milos, că a arătat compasiune nediscriminatorii pentru cei aflați în nevoie. Aceasta este ideea iubirii aproapelui. We know from the Bible, from the parable of the Good Samaritan, that Jesus is teaching us that we should show kindness without discrimination to anyone who needs our kindness and compassion. Dar în același timp știm că această dragoste a lui Dumnezeu trebuie să transpară cumva în acțiunile noastre și trebuie să fie mai mult decât o etică și o moralitate. We know this love of Christ has to be seen in our actions and it has to be evident in our works. Cum faceți modul acesta de a spune Evanghelia fără să fim evident intruziv sau dorință să ne impunem într-un anumit fel, dar totuși fără să ne negăm caracterul nostru? How do you present the gospel without talking about the gospel, but through the actions that you do? But it's not only morals or ethics, it's the love of Christ that you are sharing. Absolutely. I think two very important things happen when we're involved in Serve the City activities. Cred că două lucruri importante se întâmplă când suntem implicați în acțiunile Serve the City. One is that our serving arrives as a surprising act of kindness that gets people's attention. În primul rând, acțiunile noastre de a sluji vin ca o surpriză plăcută pentru oamenii care vor primi atenția noastră și pe care îi slujim. And sometimes they ask questions. Și uneori ei ne pun întrebări.
Why would you do this? De ce ai face tu asta pentru mine? So we have the chance to share our hope. Și avem atunci șansa ca să ne exprimăm motivația și speranța. But sometimes they don't ask questions at all. Uneori nu pun nicio întrebare, But you can see it in their eyes. dar poți să vezi în ochii lor That something of the love and kindness of God has landed. că ceva din bunătatea și iubirea lui Dumnezeu a aterizat acolo, a ajuns în ei. And that changes lives. Și aia schimbă vieți. In the book of Romans, we read that it's the kindness of the Lord that leads us to repentance. Că în Roman citim că este bunătatea lui Dumnezeu care ne duce la pocăință. But the other thing that happens, and this is also a surprise with Dar Serve the City, alt lucru pe care se întâmplă și e o surpriză, is what happens in our lives as we serve. e o surpriză în Serve the City, este ce se întâmplă în viața noastră personală când noi slujim. Because there we join the character of Jesus who washed his disciples' feet. Pentru că în acțiunile astea noi ne alăturăm caracterului Domnului Isus, care a spălat picioarele ucenicilor. And when we serve together, we experience a kind of love that's unique. Și când slujim împreună, experimentăm un fel de dragoste care este unic. So we're growing as well. Și noi creștem de asemenea slujind. Cu siguranță cel ce udă va fi udat, așa cum spune un verset din The one who waters another will be watered. Proverbe. There you go. There you go. Puțin mai devreme le puneam aceeași întrebare restul echipei, e o echipă frumoasă, 7-8 oameni care ne-au însoțit și sunt alături de noi și care au venit în România și au făcut săptămâna aceasta mai multe lucruri. Poate că, Ligia, tu spui mai multe lucruri, că au fost și pe la tine. Și poate în felul ăsta îi auzim și pe Deborah și pe Nathan ce au însemnat pentru ei această săptămână de venit în România. Sunteți de 5 zile? De 6 zile? You are here for 5 days or 6 days already? A week, yeah, de o săptămână deja. O săptămână în care ați făcut suficiente lucruri. Haideți să aflăm puțin. You have done many things in Romania already, so now it's if you want to talk about some of the experiences and things you have served here in Romania, Darlene and Nathan, if you want to just share about your experience and what you have been doing in Romania. Well, first of all, I just want to say how much I love the Romanian people. În primul rând vreau să spun cât de mult iubesc românii. Very kind, hospitable. Oameni ospitabili și foarte buni. And I love that we share the love of Jesus together. Și mă bucur că noi împărtășim și dragostea lui Hristos împreună. So we got to go to the Bethany house. Deci prima dată am mers la Casa Betania în Hațeg. And the people there were so friendly, and we were able to serve them by painting a deck for them. Și oamenii au fost așa de prietenoși acolo și pe ei am slujit vopsind o terasă care avea nevoie să fie vopsită. And what's really fun is you come in with an idea of how you would do it. Și totdeauna e interesant că noi venim cu o idee despre cum să facem un lucru. And yet, there are other ways of doing și things. cu toate astea sunt multe alte feluri în care poți să faci același lucru. And just coming together with those ideas with other people is so fun. Și e foarte fain când te întâlnești cu ideile altor oameni de a face același lucru. So that's one of the projects I really enjoyed. A fost unul din proiectele care m-am bucurat foarte mult să particip la el. Putem continua? Vrea Nathan să ne împărtășească și el? Hai să-l auzim și pe Nathan și să-l auzim să și ne pe spună și Nathan, da. Sure, so I want to echo what Darlene said as well. Aș vrea din nou și eu să fiu ca un ecou la ceea ce a spus Darlene mai devreme. About being so thankful to be here in Timisoara. De a It's a fi beautiful city. atât de mulțumitor să mă aflu în Timișoara cu Serve the City, în acest oraș frumos. And the people here are so kind, as she said, and warm-hearted Și as oamenii well. sunt atât de calzi și atât de buni. My favorite service project so far has been chopping wood. Cel mai fain proiect pentru mine de când am venit a fost cel de a sparge lemne. I was the only English speaker there. Am fost singurul care vorbeam engleză acolo. Everyone else speaking Romanian. Toți ceilalți vorbeau română. And yet we bonded as brothers working hard. Și ne-am unit ca frați lucrând greu la tăiat lemne. And I learned a lot more about how to chop wood better. Și am învățat mult mai mult despre cum se crapă lemnul bine. Yeah, so it was an incredible experience, and I was very thankful to be able to help. A fost o experiență unică și m-am bucurat să pot să ajut. And also to be able to learn as well. Și să învăț de asemenea. Who did you help? Who did you cut the wood for? Maria, she lives kind of at the edge of town. Maria, o femeie care locuiește la marginea orașului. And lives in
She has to use a wood-fired stove. Și ea trebuie să folosească o sobă cu lemne ca să poată să gătească. So she had big pieces of chopped Și tree. avea niște bucăți mari de lemn care trebuiau tăiate. And we were able to provide her with small pieces of Și am wood putut să o ajutăm ca această femeie care locuiește la marginea orașului Timișoara să aibă lemn cu care să-și gătească to keep her house warm and to cook with. și să poată să încălzească. Nathan, a fost pentru prima oară când ai tăiat lemne sau ai mai avut Was parte de this your aceasta? first experience chopping wood, or did you do this in the States also before? I've done this in the States as well, but not much. And so, Am mai făcut așa puțin în America, dar nu mult ca acum. Ne bucurăm. We're glad. Ați făcut mai multe lucruri, deci vopsit, tăiat lemne, muncă So you fizică. painted, you chopped wood, a lot of physical work. What else did you do? Cleaning. So we've done cleaning Deci am făcut curățenie, and painting, am zugrăvit și vopsit and I've run to the department, the hardware store. și am mers de multe ori la magazinul de unde se cumpără, cum ar fi Dedeman, de unde se cumpără materiale. Which was a service in itself. Aia mi because se the store pare is so o big. slujire, prin faptul că mergi acolo este o slujire, pentru că e atât de mare magazinul ăla. But each time I had different people that I was with. Dar de fiecare dată am avut alți oameni care au venit cu mine So it was just a joy to get to know them și m-am bucurat and să-i cunosc ask questions about their lives, and they were able to ask us și questions about our lives. să comunicăm și să-i întreb despre viața lor și ei să întrebe despre viața noastră. And so we were able, as Carlton had mentioned, when they start asking about our lives, Și așa cum a menționat Carlton, când ei ne întreabă despre viața noastră, we got to explain why we wanted to come. atunci putem să le explicăm de ce am vrut să venim. But you also served yesterday, you went to Deborah House. What did you do there? Sorry, they're all running together. And also you went to the Fundația pentru Voi, for You Foundation, where you spend time with adults with disabilities. Deci într-o zi au mers și au petrecut timp, au interacționat și au făcut jocuri cu beneficiarii de la Fundația pentru Voi. Deci asta a fost foarte special pentru ei. So in that facility, we got to see two of the houses. that they Acolo run. la Fundația pentru Voi am putut să vedem două case. The first one, we got to see some of the skills that they Și teach. într-una am putut să vedem toate lucrurile pe care ei îi învață, îndeletnicirile pe care îi învață. And they were very good at demonstrating to me that I needed to learn it also. Și ei au putut să-mi arate mie ca să pot și eu să învăț de asemenea. And then another woman was showing us how she made t-shirts, like, Și altă femeie ne arăta cum fac ei tricouri acolo. and she went through the whole process Și of ne-a showing us. explicat tot procesul despre cum se fac acele tricouri. And then the other place that we went to, the other house, the people were more severely Și disabled. la cealaltă locație unde oamenii aveau dizabilități mai severe, And so they were showing us the programs that were available acolo am văzut programele care sunt disponibile pentru acești oameni. in the care that they give them. Și grija pe care deeply le impressed me. acordă m-a impresionat în mod profund. Felul în care sunt tratați și îngrijiți acolo oamenii. Yesterday, I think you did gardening. Yes. Ieri I remember au muncit now. în grădină la casa de Bora. There Da. were shovels. Au avut lopeți And și spraying. sapă și au făcut treabă prin grădină. And lots of gnats. Da, so you had a lot of work. Yes. Yes. Deci, nu e nicio muncă spectaculoasă, nu au făcut nimic eroic, ci o muncă de rutină. Au strâns the gunoaie, work you have done, it's a normal work. It's not spectacular, but it's a work that needs to be done. Dar e lucru care trebuie făcut. Dar în același timp, munca aceasta care pare atât de o muncă de rutină sau obișnuită, felul în care a adus o schimbare în comunitate v-a schimbat pe voi și aș vrea să colectez de la fiecare dintre voi ce s-a întâmplat, ce a schimbat în voi această săptămână de slujire în comunitate. So this work that you have done, this normal work, has brought a change in the community, but also in you personally. So I would like to ask you, what has changed in you since you came here and served for 1 week? I think the biggest thing that Serve the City has done for me, whether it's here or in Brussels or in Newport News, is one of the tenets is courage. And sometimes when you are comfortable in your own place
it's very hard to step out of your comfort zone yeah. and do something for other people. Cred că unul din cele mai importante lucruri care pentru mine le-a făcut Serve the City, oriunde m-aș afla cu Serve the City, este că mi-a dat curajul să ies din zona de confort și să fac lucruri care poate singură nu m-aș fi pus niciodată să le fac, dar așa împreună cu alții le fac cu plăcere. And once you step out of your comfort zone and you meet the people that you serve, Și odată ce ieși din zona ta de confort și îi cunoști pe oamenii pe care îi slujești, you see that they're just like you. vezi că și ei sunt exact ca tine. They love their families. Își iubesc familiile, They want good things for their children. vor lucruri bune pentru copiii lor And they would like to have nice things like we do. și ei și-ar dori să aibă lucrurile frumoase pe care le avem noi. So for me, that really has changed my heart because I see more of the image of God in others. Și pe mie asta mi-a schimbat inima, că pot să văd imaginea lui Dumnezeu în ceilalți. Minunat. Nathan? Wonderful. I think for me, it's a constant reminder Pentru mine este tot timpul, asta îmi aduce aminte, that anyone can be faithful in doing the small things, because those are actually big things in God's sight. deci pentru mine Serve the City mereu mi-amintește că fiecare poate să fie credincios în lucrurile mici, care sunt mari în ochii lui Dumnezeu. In the industry in which I work, I have to study all the time, constantly. În domeniul în care eu lucrez, trebuie să studiez continuu, constant. But when we serve people, we don't have to have any special knowledge. We just need to have willing Dar hands and a noi willing când îi heart. slujim pe oameni, nu avem nevoie să avem niciun fel de cunoștințe speciale sau de expertiză. Noi doar să fim disponibili, să ne folosim mâinile și să lucrăm pentru acei oameni. So any job, if it's highly skilled, if it's not highly skilled, we all have hands and feet and we can serve Jesus. Deci orice slujbă de genul acesta, atâta timp cât avem mâini și picioare, îl putem sluji pe Domnul Iisus și putem să o facem. So it's always a good and humbling reminder of how Jesus, he himself condescended to the earth. Și e întotdeauna ceva minunat și ne ajută să fim smeriți când realizăm cum Domnul Iisus a venit și s-a întrupat pe pământul acesta. And as he washed his disciples' feet, we are blessed to be able to wash the feet of others. Și așa cum El a spălat picioarele ucenicilor săi, noi avem onoarea și noi să facem la rândul nostru acest lucru pentru semenii noștri. Ce emoționantă lecție. Nathan, ce faci? Ce studiezi în Statele What do Unite? you work in the States? What's your domain where I work in cybersecurity and el în securitate cibernetică? Frumos. E So frumos. that's why you have to study all the time. always changing. Tot timpul se schimbă ceva acolo și trebuie să ții pasul cu... Deci e nevoie de informații. cineva care e educat în securitate cibernetică să taie lemne, așa So e? we need someone with cyber security experience to come and chop wood in Romania. E nevoie de cunoștințe speciale. Cred că de cea mai importantă cunoștință pe care ai trebuit să o manifesti este exact cea pe care ai menționat-o, umilința. I think for you, the only knowledge you had to manifest was to be humble, and you did that because with the experience you have and the knowledge you have, you were able to do the chopping the wood. You Yes, know. ma'am. Yes, Yeah. ma'am. Carlton, tu ai cea mai mare experiență în povestea aceasta și ar fi interesant să știm dacă tu mai înveți ceva. Carlton, you have the greatest experience in Serve the City, and we are curious to know if you are still learning something. Oh, I am still learning something. I'm still learning all of these values, but the one that comes to mind right now is humility, building on what Nathan just shared. Da, încă învăț foarte multe și valorile astea pe care le am aici pe tricou tot timpul le învăț, dar acum vreau să construiesc mai departe pe ce a spus Nathan despre smerenie. I was just with my good friend Prince Charles-Louis of Merode in Brussels, Belgium, a couple days ago. Cu câteva zile în urmă am fost împreună cu un prinț, un prieten bun de-al meu, în Belgia. And it reminded me of Christmas Day a few years ago when we volunteered with his family at a soup kitchen. Și mi-a amintit el de acum câțiva ani când noi de Crăciun am fost voluntari la a servi masa oamenilor săraci împreună cu familia lui, a prințului. It was run by Missionaries of Charity in Brussels. Și era un proiect de care se ocupau misionarii de caritate din Bruxelles. We had 150 or 200 homeless people who were enjoying a Christmas meal. Am avut
avut 150-200 de oameni care au venit să se bucure de o masă de Crăciun. And I have this picture on Christmas Day Și am această imagine în ziua de Crăciun of Prince Charles-Louis de Merode al prințului Charles-Louis de Merode with a big bowl of mashed potatoes cu un castron mare de pireu, going around to each man mergând la fiecare homeless, la One at a fiecare time. om al străzii, pe rând, and offering them seconds. și oferindu-le lor a doua tură de pireu. Would you like some more mashed potatoes? Vă mai doriți încă o porție Would de you like some more cartofi mashed pireu? potatoes? Vă mai doriți încă o And I porție de saw, pireu? he's a prince. El este un prinț, adevărat. These people are living on the street. Oamenii ăștia locuiesc pe stradă. How much more do we have the God of the universe Cu atât mai mult avem pe Dumnezeu Universului, who sent his son to care be și-a with trimis us? pe Fiul Său să fie cu noi. So I reminded Charles-Louis of that story when I saw him a couple days Și ago. când m-am întâlnit cu el acum câteva zile, cu prințul Charles-Louis, i-am amintit de experiența noastră împreună acum And câțiva ani la how it was a Crăciun. beautiful example to me of humility, but also of God's Și aia incarnation. este pentru mine o imagine așa de frumoasă a smereniei, dar și a ceea ce a făcut Dumnezeu pentru omenire. Absolut superb. Și ca să mai Beautiful. completăm acest peisaj, în timp ce lucrați, probabil, Carlton, aceasta este misiunea ta, dar mă gândesc că tu ești angajat, lucrezi, e concediul vostru, modul în care v-ați cheltuit zilele de concediu. So I know this is your mission and this is what you do, but for you, you have jobs, so you probably had to use your vacation time to come here. Is this your vacation? I'm a teacher, so Eu sunt currently I'm profesoară off for și acum summer chiar break, am, într-adevăr, liber, but I have left my family dar mi-am lăsat familia and I had to prepare a lot of things ahead of time și before I multe could lucruri come a trebuit here. să le pregătesc din timp când eram încă la servici ca să pot să vin. But it was so worth it. Da, se merită, se merită. Yes, and this will be my vacation for the year. We'll be coming here, spending Asta e time. vacanța mea pe anul ăsta, efectiv, să fiu aici și să Incredibil. petrec timp. And so it's definitely a blessing. Dar e o binecuvântare. Incredibil. Worth it. Când Se merită. începem să măsurăm lucrurile în felul acesta, înțelegem că acestea sunt adevăratele investiții. Să-ți petreci vacanța, singura vacanță, tăind lemne pentru persoane. When you get to use your only vacation time to come and use that time to chop wood for someone you don't even know in another country, then we understand the value, what's important indeed. Sure. Wow, mi s-a părut tonică, foarte tonică această discuție, This was a very foarte încurajatoare. tonic and encouraging discussion. Și cred că exercițiul pe care îl faceți nu este doar voi să slujiți și în aceeași măsură cred că vă propuneți să fiți un exemplu și să chemați la implicare mai mulți oameni. Au răspuns românii? And I think that it's wonderful, but I think that your idea is not just to come yourself and serve, but to bring along a lot of help from Romania. Did the Romanians respond? Did you have Romanians volunteer in these days? Absolutely. That is the point of coming Asta e here. de fapt scopul de a veni aici. We are only coming to join Romanians. Noi venim doar să-i ajutăm și să ne alăturăm românilor care deja slujesc orașul lor. And what we're excited about is that Georgie Dugulescu is leading Serve the City Și Timișoara. noi ne bucurăm foarte mult că George Dugulescu este lidera Serve the City Timișoara. And it's not just one week in June, it's every week. Și nu este doar o săptămână în iunie, ci în fiecare săptămână ei caută și fac proiecte în oraș. So we are looking for Romanians all over the city to join this volunteer movement. De aceea căutăm ca toți românii și toți timișorenii să se alăture acestei mișcări voluntare. Please join us. Vă rugăm să vă alăturați. Mulțumim pentru această ocazie extraordinară this de a face opportunity. ceea ce toți suntem chemați să facem. To do what we are all invited to do. Și lasă-mă să citesc textul de pe tricoul tău, And să let fim me plini de read the umilință, text. compasiune, respect, curaj, dragoste și speranță. Sunt valori care ne reprezintă. Îl reprezintă pe Hristos și trebuie să ne reprezintă și pe noi. Mulțumim foarte mult pentru acest exemplu, această mărturie a credincioșiei, a devotamentului, a slujirii voastre. Thank you so much for coming, for your testimony of serving, of loving, of presenting all the values that we each should have because they represent Christ. Și vă mai așteptăm în România, cu And we look bune. forward to having you again back in Romania. Thank you so much. Thank you. Fiți Mulțumim. binecuvântați, Be spor în blessed toate. in everything. Inspirație zilnică. Radio Vocea Evangheliei.